Legenda despre stejarul Bartek și leul din Lehistan. Copii, cunoașteți vreun personaj istoric polonez? Da! Regele Sobieski din Sobieski și românii, răspunseră copiii. Exact, din novela lui Costache Negruții, pe care am citit-o la ora de română. Dar vreun copac istoric cunoașteți? Gorunul lui Horea de la Țebea, stejarul din Borzești. Excelent! Și unul și altul sunt celebri pentru vechimea lor, așa e? Ei, ce-ați zice dacă v-aș spune că în Polonia există un stejar care are numele lui? Îl cheamă Bartek. Ia ghiciți câți ani are. O, nu, mai mult de 300. Unii spun că are vreo 750 de ani și alții vreo 1000. Și care-i legătura cu Sobieski? Păi mai întâi trebuie să vedem dacă știți de ce a rămas în istorie acest mare rege. Pentru că s-a luptat cu vitejii plăiești care părau cetatea neamțului, zise unul mai isteț. Asta numai noi românii o știm, dragul meu. El a fost un mare luptător, într-adevăr, și în cartea de aur a istoriei a intrat pentru că i-a alungat pe turcii care asediau Viena. Hai să vă povestesc cum a fost. În anul 1683, otomanii erau în plină expansiune. Cuceriseră deja Ungaria de astăzi și tocmai asediau Viena. După căderea Vienei, își spunea sultanul, frecându-și mâinile, gheaurii vor cădea unul după altul ca piesele de domino și întreaga Europă va fi în puterea semilunii. Așa că a pornit cu o armată uriașă de aproape 200.000 de oameni, printre care și vreo 10.000 de moldoveni, munteni și transilvaneni, căci țara românească și Moldova erau vasalele Imperiului Otoman, iar Ungaria fusese deja cucerită. Stați liniștiți! Românii nu s-au făcut de rușine. Au încurcat cât au putut planurile turcilor și le-au fost de ajutor creștinilor. Dar nu despre asta voiam să vă vorbesc. Asediul Vienei a durat mult, aproape 2 luni. Vienezii ajunseseră la capătul puterilor și așteptau ajutorul aliaților creștini ca pe ziua cea bună. Turcii plănuiau să lanseze atacul decisiv în ziua de 13 septembrie. Aflând asta, armatele poloneze și austriece, conduse de Jan Sobieski, s-au aruncat asupra inamicului când e somnul mai dulce, la 4 dimineața, spulberându-i definitiv. Erau 80.000 de viteji, între care cel mai mult s-au remarcat husarii înaripați. Imaginați-vă, dragii mei, niște călăreți înzăuați cu 2 aripi crescându-le parcă pe spate, din armură. Aceștia erau cei mai buni și mai viteji dintre luptătorii regelui polonez, unitatea de elită a cavaleriei regale. O oră și jumătate mai târziu, bătălia Vienei se încheiase. Ioan Sobieski a descris ce se întâmplase într-o scrisoare pe care a scris-o chiar din cortul marelui vizir. Fugind, dușmanul a lăsat în urmă toate tunurile și corturile pline de covoare, arme de preț și bogății neasimuite, dar și cămile, catâri, vite și turme de oi. Ba mai mult, marele vizir a tulit-o fără turban și eu am pus mâna pe cortul lui și ce se afla înăuntru. Am găsit acolo o mulțime de rarități. Papagali curioși, câteva păsări ale paradisului și niște struți. Ei, bineînțeles că nu s-a exprimat chiar așa măria sa, dar cam asta e ideea. Și știți cui a trimis scrisoarea marele leu din Lehistan, salvatorul creștinătății? Soției lui, Marie Casimir de la Grange d'Arquin, care era franțuzoaică și pe care el o numea Marăsienca, adică Măriuca, și o iubea ca pe ochii din cap. I-a scris o mulțime de scrisori, care s-au păstrat și azi sunt un minunat exemplu de literatură barocă. Dar m-am luat cu vorba și nu v-am spus că după ce i-a trimis scrisoarea aceea și după ce i-a mai urmărit puțin pe turci, Sobieski s-a întors în Polonia și Marăsienca i-a ieșit în cale. Ei, ia ghiciți unde s-au întâlnit. Chiar sub stejarul Bartek. Nu se știe ce au povestit, dar e posibil să fi băut o cafea. Și ce-i cu asta, mă întrebați? Păi se spune că turcii fugind din Viena au lăsat în urmă câțiva saci de cafea. Polonezii nu obișnuiau să bea așa ceva. Cafeaua era considerată chiar băutura diavolului.
din cauza culorii neapetisante și pentru că păgânii o iubeau. Dar regele Sobieschi era mare amator. Și poate că a servit-o pe frumoasa Marisienca cu o ceașcă fierbinte de cafea delicioasă.